Acum este doar tigru și cu ea, tu întrebi care ea. Eu zic este tigru și muzica. Azi am auzit că unul mă vorbește pe la spate, frate, de genul, ceva de genul spunea că eu dau rap creștin în la dur, dar tu nu știi, prietene, că viața e mai dură decât mine, poate mai mult ca sigur și mai dură decât tine, deci și că spunea de genul, băi, că tu influențezi tinerii greșit, dar el nu a înțeles că tot ce a greșit, el a înțeles greșit versurile după acel beat. Asta este, frate, problema ta. Eu nu critic pe tine sau un aspect, acum e problema ta sau a altora, dacă m-ați înțeles greșit, deci hai, continuă să mă bârfești, hai, înjură-mă, tati, hai, înjură-mă, ia vezi, poți, hai, bârfește-mă, înjură-mă, frate, fă-mă țigane, fă-mă mai urât decât toți, că oricum tu, după piesa asta, o să fii urât de toți, deci hai, mai comentează, tati, ia vezi, mai poți, hai, ce faci, tati, hai, zic, continuă, judecă-mă greșit, sau ce faci acum, te-ai cumințit, hai, zic, judica și male, zic, continua male parlare, hai, ce faci că nu te aud, frățioare, ce faci acum, te-ai cumințit, hai, acum nu mai ești tare în gură sau tu ești doar tare în gură când bați cu teștele în tastatură, deci hai, tati, las-o așa, taci din gură.